Guys, dar astăzi s-au lăsat multe chestii. Prima dată un stumble page nou, ia uitați-l. Fine, dar și ceva nou. Hai să vă arăt skin-urile. Vreau să mă grăbesc, fiindcă nu cam îmi place să stau la vorbărie. S-a lansat ăsta, ce fain, și acesta. Stai cam urât. Nu-mi pas. Și ăsta, mai e și acesta și atât. Și mai avem ăsta, că e fain, și ăsta, și pe acesta, Deci foarte faine. L-avem pe acesta și pe acesta, nu știu de ce, e din junglă, dar îl avem și pe acesta de la SH. Și îl avem și pe Bastion. Bastion? Nu știu cum se zice acum. Dar hai să mai vă arăt câteva skin-uri. Acesta și acesta. Și nu. Acesta și acesta și mai avem pe acesta. Care nu vi l-am arătat, dar și l-avem și pe banană. Hai să vă arăt. O să-l transform acum în altul. Fiți atenți. Bum! Ia uitați. Vă place? Ia uitați. Vă place? E bogat. Și l-avem și pe acesta și pe acesta. Și pe omul de foc. E... Nu înțeleg. În fine. L-avem și pe acesta. Nu. Pe acesta. Și pe acesta. Și pe acesta. Avem și pe ăsta. Și pe ăsta. Și pe ăsta. Care ăsta îmi place. Ia uitați-l. Dar ce îmi place mie... Ia uitați gunoiul ăsta. N-ați văzut. Și pe acesta și ăsta. Ia uitați-l. Ce mă? Zombie? Corună? Cap? Ce e? În fine, ia uitați. Șarpele ăsta. Și în final ăsta. Și pe ăsta de Mr. și ăsta. Ce îmi place mie. Acesta. Dar n-am terminat. Și pe ăsta l-avem, care e foarte bogat. Și... N-ați văzut nimic. Nu s-a întâmplat nimic. Ia uitați și pe ăsta. Ia. Ce... În fine, dar hai să vă arăt ceva. Pe lângă asta, credeți că nu s-a lansat un emote nou? Chiar așa cred? Stai, că nu merge să-l dau. Gata. Ia uitați. Unde sunt? Ia uitați ce caracter nou. Hai să dăm un play la Nerf. Ok. Și acum doar trebuie să așteptăm. Dați un like dacă v-a plăcut și scrieți în comentarii dacă v-a plăcut, cei care știți. Cei care știți, scrieți și în comentarii și dați și un like. Acum, în 3, 2, 1, 0! Sper că ați dat un like, că s-a terminat și timpul când noi ne alegem mapa. Deci sper să vă abonați la acest canal, să vedeți episoadele secundare de pe canal. De ce sunt gata? Frate, ce se mișcă tot așa de greu? Ia uitați o mapă din prima... Avea pușcă, nu? Du-te, băte. Au. M-a regenerat de... Hai să... Am înțeles bara asta de sus, deci... Eu mă
God. Nu. Deci nu trebuie să mă regenerez de foarte multe ori. Sunt pe 14. Nu, 17. 18. Nu am luat-o. Nu. Și, hai. Nu că mi-a luat-o. Mi-a luat. Ok, o să începem nebunia. N-a prins-o, dar eu da. Nebunia asta nu se termină foarte ușor. Cum? Mi-a spart ceva pe aici. Pe cățelul meu pe aici. Că am rugat. Acum chiar nu mai începe nebunia, o să pierd. Eu pierd aici. Acum începe, chiar acum. Seriously? Nu, deci, nu te cred. Hai, hai. Perfectos! Gata, acum începe. Nu mai mă duc din nou acolo. Hai, mă, unde sunteți? Ți-e frică? Ia uite-te la mine cât de puternic sunt. Ia cum m-am dus, eu credeam că pierd. Degeaba ai tu armă, că degeaba. Că chiar mă retrag. Ok, mă retrag. Hai, măcar nu mai sunt pe loc. Ultimul loc. Bă, frate, ce bine mă simt acum. Că nu mai sunt ultimul pierzător. Și eu am și o pe... Mi-a luat cineva. Cineva a luat premiul cel mai mare de la Mr. Beast. Dar eu sunt. Și atunci, bum. Cu pușca de început. Vă dați seama cât de puternic sunt. Hai, te crezi șmecher tu? Fără pușcă, da? Fiți atenți. Ia uitați, nu uitați să dați un like la acest episod, că e foarte fain. Ia, easy, sfârșitul. Dați să se încarce. Nu. Și da. Hai. Bum. Acum și mai bine mă simt. Pe 7. Da, așa, ce bine. Ce viață frumoasă. Și când eram pe 20 până geam acolo, gata. S-a terminat, tot ce pierd. Când am luat pușca aia, după 100 de ani. Și n-am picat. Am zis, acum au iau. Stai, acum, hai. N-am luat-o. Hai că o iau. N-am luat-o? Nu mai. Eu, hai că sunt pe 7. Deci, măcar. Nu știu, ia. De ce nu mă la... Tata nu se spawnează aici. A luat-o. Ia că stai. E un bot, cred. Deci, țac. Și 6 și mai bine. Stai că îl știu pe ăsta. Ia, stai. Tu ești? Au. De ce nimeni nu-i prietenos? Măcar să colaborez cu cineva. Și bum, explodăm pe aici, pe toată lumea. Ia, hai cu poliție. Nu, poliția are arma de început. Ok. De ce? Ok. Sărim easy one shit on, dăm aici. Da! Sunt pe 6? Nu, și mi-a... Stai un pic.
Așa. Vreau să fiu pe un loc mai bun. Mai bun. Mă cu crabi. Crab. Hai zici cu voi. Crabi.